Hei, salut și bine v-am găsit la o nouă serie din Minecraft. Până acum n-am mai făcut serii, dar aș vrea să mă apuc și să mă țin de una. Da, clar. Ok, hai să-i dăm drumul. Hai să încep să tai și eu niște copaci. Am început mai devreme o serie, dar... Adică o serie. Am mai făcut un video, dar nu mi-a ieșit. Fiindcă nu mi-a ieșit, gata. Nu știu, frate, adică am pus căcatul de video în C și mi-a luat vreo 20 de giga și mă trezesc că îmi zice lău nu știu cum. Clar, îmi venea să nebunesc și era video de 12 minute. Deci nu mai puteam. Pe cuvânt, nu... Ok. Hai să vedem. Uite oi. O să le omor eu. Să-mi iau lâna. Hai mă sparge. Eu acum s-ar putea să am puțin lag, fiindcă filmez în... Eu filmez pe... am setat programul să filmeze în 29,97 fps-uri maxim. Fiindcă așa se va uploada foarte ușor pe YouTube și nu voi sta, nu se va pune în 5 minute un video de... sau în 10 minute un video de jumătate de oră. Cam așa, dacă e să-l fac. Deci vă dați seama la ce video voi face eu, că de repede mi se va uploada. Veți vedea voi și sper să dați un like, un share și restul. Ok. Hai mă, urcă. Așa. Ok. Hai să-mi fac un crafting. Da, acum, deci nu mai am niciun chef să filmez, dar trebuie. După ce că nu mi-a ieșit video ăla și m-am enervat și nu venea să mai fac nimica. Bă, bune, și nu... Greu nu am revenit. Nici acum nu mi-am revenit. Să-mi vedeți fața atunci când am văzut că video-ul meu era în desfășurare și deodată s-a oprit. What the fuck? Ce? Știam că am setat programul să filmeze, frate, nu... Așa, și mă trezesc că nu mai am spațiu. Ok, mă, da. Și doar ziceam, bă, de ce nu l-am setat? Mă rog. N-am ce să... În al doilea episod, oricum, cred că o să-mi bag eu un mod shader. Glumeam, nu-mi bag shader. Îmi voi băga Race Minimap, e modul acela cu mapa. O să-mi pun checkpoint-uri, fiindcă trebuie, frate, fiindcă eu mă cam pierd pe mapă. Și... Na. Oi, stai. Unde să sar eu să nu... N-am ce face, asta e. Mai sunt oi oare? What the... Ok, uite aici. O oaie care cam sub copac. Oare? Așa, mă. Ok. Perfect. Bine că am omorât și... aia. Ok. Astea le voi lăsa, fiindcă o să-mi fac o fermă. Și va fi foarte tare. Ok. Un topor. Uite așa. Hai să strâng și eu niște lemn să-mi fac o căsuță mică. Mă gândeam să-mi bag și modul Timber mod, dar va fi nu prea mai survival. Și înainte de asta mă gândeam să fac seria hardcore, dar nu e de mine. Plus că nu sunt chiar așa bun la Minecraft. Știu să joc, dar nu o să joc eu hardcore acum. Deci eu cred că aș muri... Nu pot. Și în seria asta cred că voi muri. Deci... nu pot. O să fac eu custom. Aici? Știi că ar fi o idee. Știi cum fac? Așa...
fac așa între copaci. Mie îmi place așa să fiu în natură. Opa. Cam greu aici. Mai ia să fac eu o lopată. Mai am piatră, hai că mai am puțin. Unde-i? Ah, uite-l acolo. Ok, hai să... Ah. Ah, așa, mă. Bun, hai să sap puțin aici. Bun. Va fi o casă tare. Bine că nu voi sta în asta. Asta mi-o fac așa de început. După o să-mi fac una mai măricică. În seria asta voi face multe chestii. Dar acum nu am timp să vi le spun. Surpriză. Numai că voi pentru a urmări aceste videoclipuri nu va trebui să faceți mare lucru decât să apăsați butonul de like și subscribe. Și voi face la videouri de pot să vă plictisiți de ele. Dar vă abonați, altfel nu. Voi face și așa, dar îți dai seama că dacă nu ai abonați, clar nu am de ce să fac video, adică, na, pentru ce fac, pentru ciori. Acum pe bune. Voi folosi dirt-ul ăsta să-mi fac pe aici, așa. Nu are rost. Așa că mai bine mai joc și eu ceva fără să filmez, dacă e să nu am succes, dar poate am. O să știe. Ok. E urâtă, nu? Știam eu. No, mie mi se pare destul de tare casa. Dacă vouă nu vă place, nu mă interesează. Nu pe bune, chiar mă interesează acum. Dați-mi comentarii dacă vă place ce fac eu pe aici. Și dați-mi idei. Dacă nu vă place, dați-mi voi idei și na. O scară, așa. Bun. Bun, dar prea mai am lemn să termin pe aici. Mă, dacă tot am asta, să fac cu gaură pe aici, așa. E tare casa ce fac eu pe aici, dar vă dați seama, fiindcă e foarte mult de muncă. Am așa. Ia să vedem cât am. Cred că am în jur de 9 minute de când filmez. Hai să tai niște copaci. Mă, stai. Am lână, n-am lemn, deci fac pat. Hai să iau niște lemn. Asta e mina mea. Care-i praf. Și de lemnul care rămâne continuă aici, căsuța. Deja mi-e frică, vine noaptea. Eu nu știu dacă sunt dat pe peaceful sau pe normal. Opa. Normal. Fiți fericiți. Ok, hai să dormim. Ok, s-a făcut zi. Yay. Pun puțin doar pe aici. Ok. Așa, mă. Ok, cam așa, nu? E tare și așa.
Ok, mai hai să strâng eu lemn ca lumea, după mă apuc să fac și așa durează. Voi strânge și sen, după aia e mult de făcut, mă, nu, deci e greu. Ok. Ok. No, bun. Îmi iese un stack și ceva. Gata, am ies 2 stack-uri. Fix. Bun. Nu știu, mai pun și niște copaci pe aici. Puieți. Ok. Bun. Aoleu. Bun, hai să-i fac și acoperișul. Ok. Bun. Hai să-i fac și aici un pic de... N-a ieșit bine? O, da, mă, hai că a ieșit bine. Ok. Și punem una așa pe mijloc. Chiar dacă asta nu e pe mijloc, nu contează. Cât de cât egal. Să vedem. Cred că avem vreo 12 minute dacă îl filmăm. Pem. Minecraft. Ok. Hai să încep să sap și eu pe aici un lemn. Chiar dacă suntem diferenți, adică ce dacă pun lemn? Și dacă las iarba asta drăguță. Care mie, sincer, chiar îmi convine. Copac. Bun. Opa, lopată nu mai avem. Pun și o lemn cât am aici. Ok. Cât am săpat, atât bun. După mai vedem. Ok. Hai mă că va ieși foarte tare casa. Hai să mut crafting-ul în casă. Uite o bucată de lemn. Unde să-l pun? Uite aici îl pun. Uite ce fain e. Mobilă. Uite așa, ne punem ușă. Și după o să punem și geamuri. Bun, cam atât și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut și ne vedem în al doilea. Ok, hai, salut!